Vă salut din nou, revin cu un nou videoclip în care aș vrea să vă prezint câteva noutăți majoret. După cum vedeți, nu sunt multe, ba mai mult. Încă mă gândesc dacă să desfac acestea două, pentru că eu deja le am, doar că sunt niște versiuni, zic eu, mai bune, să văd mai clar farurile. De aceea s-ar putea acestea două să nu vi le desfac. În schimb, am pregătit variantele care le am eu, doar ca să vă arăt așa comparativ. Și probabil că am să încep cu ele să vi le prezint și mai am două care cu siguranță o să le desfac, pentru că asta e o versiune nouă de Mercedes, cel puțin după masca din față. Mi-am dat seama că e nouă. E o variantă mai nouă și aș putea și aici să vă arăt varianta care o am în colecție, însă e, repet, o variantă mai veche de Mercedes AMG. Plus, varianta asta are eleron. Bun, dar ca să nu mai pierd timpul și poate că unii nu vor atât de lung videoclipul, tot încerc, dar ați văzut că mă lungesc destul de mult. Am să încep cu acest Alfa Romeo Giulia, care l-am luat pentru că stopurile în contrast cu restul caroseriei dau mai bine și deci sunt puse mai bine în evidență. Întotdeauna sfatul meu este mai ales la majoret, unde nu sunt ca la Sicu faruri din plastic separat. Să nu luați roșii, pentru că sunt vopsite toate în spate, deci în față sunt plastic, farurile sunt reprezentate din plastic separat, dar în spate sunt doar vopsite stopurile și ca să nu pățiți ca mine, o să, numai că e emoția aceea de a lua ceva nou și imediat te apuci și iei ceva nou. Dar de obicei se lansează prima variantă nu foarte reușită și după aceea fac o variantă mai reușită. În primul rând și prin jante, de exemplu, mie îmi plac mult mai mult aceste jante pe care le vedeți, oricum, repet, eu zic că se vede destul de bine, chiar dacă le țin așa în blister, deci ăsta e o jantă cu 5 spițe cromată, pe când am să aduc acum în prim plan cel desfăcut, e stilul acesta ca o steluță ninja, care mie nu-mi place personal. Plus, cum vă spuneam, în spate vedeți destul de greu se disting stopurile pentru că e în aceeași culoare cu restul caroseriei, roșu. Mă rog, ăsta este un roșu cărămiziu, dar chiar dacă e roșu, foarte greu se disting stopurile. Dar așa ca idee, așa arată versus albastru. E clar, contrastul e cât se poate de puternic la varianta asta. Într-adevăr, sigla și aici se vede foarte ok pentru că sunt alte culori față de roșu. Și plus, repet, jantele mie îmi plac alea din spate mai mult decât astea. Variantă, deci, cu părți mobile, adică se deschid ușile. Cam așa arată. Și doar vă spuneam, s-ar putea să desfac, s-ar putea să nu desfac. Ideea e că nu mai fac încă o prezentare cu ele desfăcute. Ăsta e, dacă îl desfac rămâne în colecție, dacă nu, probabil îl veți găsi pe OLX, mi-am redeschis contul sau un redeschis, au făcut design nou al acelui OLX și practic mi-am pierdut toate anunțurile, așa că am să încep să le repun probabil pe OLX, dacă voi vinde, așa că cei care aveți, să zic, site-ul meu, de OLX sau mă rog căutați după Iulian, veți putea da de anunțurile mele,
Deocamdată am doar două anunțuri care nu au legătură cu mașinile, dar o să încep să pun ceea ce am la vânzare. Deci, cum spuneam, ca să închei, dacă le desfac, vor rămâne în colecție. Dacă nu, le veți găsi pe OLX la vânzare, una dintre ele. Deci, vorbim de Alfa Romeo Giulia. Asta e varianta mea desfăcută. E ok, e interesant, dar, repet, tot timpul nu am răbdarea aia și din perspectiva că vreau să vă prezint noutăți, tind să iau de cum am văzut ceva nou, deci nu mai aștept un an sau de obicei la noi aștepți cu lunile sau chiar trece un an până vezi, de exemplu, varianta asta față de asta. Deci nici nu știu, asta am luat-o posibil chiar cu un an, deci e greu să aștepți un an numai ca să vă arăt vouă o variantă nouă și îmbunătățită. Asta ca să mă înțelegeți. Asta cu Giulia și acum, bineînțeles, la fel, pe același principiu, avem un Porsche 911 GT3 RS. Iarăși, roțile, nu pot să zic că diferă. Văd că sunt tot așa cu 5 spițe duble, în aceeași culoare cu roata negru, încă asta parcă mi se pare mai agresiv. Tot așa, aici faruri din plastic separat, tot ok. Dar în spate aici, ca să înțelegeți, sper cât mai bine să focusez. Deci din nou se pierde conturul stopurilor și nu-ți dai seama practic exact forma stopurilor. Și eleronul e ok, deci este un portocaliu mai degrabă. Cam așa arată, tot așa se deschid ușile, deci mașina e bestială, arată foarte bine, dar, repet, nu vă recomand să luați culoarea asta. Însă și asta am luat-o acum probabil un an cam când am luat Giulia și acum am găsit varianta asta cu mov, care clar se vede clar delimitat forma stopurilor. E clar că e același, aici scrie GT3 RS. Aici nu știu dacă scrie așa ceva. Am să încerc să pun cumva în lumină. Deci nu pare să scrie pe el. Dar totuși mai interesant. Ăsta are eleronul negru. Ăsta are vopsit, să zic, cu negru numai capetele, deci poate părea mai interesant pe alocuri. Și ăsta are o dungă, și ăsta are o dungă. Dacă vedeți acolo e o dungă neagră, deci exact ca și dunga asta de aici. Deci e identic, doar că în spate e mai bine delimitat stopul și pe mine mă disperă chestia asta că fac culorile astea ca să aș începe să speculez ca să aibă ce să-mi pună pe piață, o variație. Pentru că dacă ar pune aceeași, deja posibilitatea de a cumpăra din nou aceeași mașină scade, pentru că cei care au luat prima dată nu o să ia din nou aceeași peste 6 luni, nu? E logic. Pe când ăsta deja e mai clar conturat, altă și e tot așa o culoare, zice eu, metalizată, dar foarte reușită, nu știu, cei de la majore se pricep la metalizate și arată foarte bine, deci, repet, e aici nu scrie nimic, de obicei e un blister simplu. Nu vă mai arăt asta, deci repet, nu le desfac. Pentru că e exact aceeași mașină, doar, adică ca și model,
Doar stopurile aici mă deranjează și rămâne de văzut dacă îl desfac. Asta însemnând că rămâne în colecția mea și nu știu dacă o să am șansa să vând unul desfăcut. Deci mai bine, dacă mă gândesc totuși să vând, atunci păstrez și o să revând pe OLX variantele sigilate ca să nu comenteze lumea că dau nu știu ce zgâriate. Oricum nici asta nu e zgâriată. V-am arătat unde le țin. Cine, normal, cine cumpără, poate cumpără și care nu știu canalul și atunci ei n-au încredere, dar cei care mă cunoașteți prin videoclipuri ați văzut că le țin într-un raft etanș, are o ventuză pneumatică acolo și ține mult mai bine ferit de praf în caz că nu știați. Deci aia e toată șmecheria și nu intră praful precum ați crede. Pe cele expuse extern, normal că o să se pună praful mult, deci e de lucru, dar alea care sunt înăuntru un raft, credeți-mă că nu au praf pe ele. Deci cam atât cu Porsche și cu Giulia, am să pun și pe ăsta aici. V-am arătat, deci unul e sigilat, doar l-am luat pentru că e o variantă îmbunătățită la stopuri, atât Porsche-le cât și Alfa Romeo Giulia. Și acum ajungem la mașini care o să le desfac, deci vorbim de Mercedes AMG GT-R. Și aici au fost mai multe variante, una cu verde. Asta mi s-a părut mai interesantă cu Driving Academy. A fost mai ceva mai altfel și plus culoarea albă așa dă mai bine în contrast cu stopurile roșii. Și acum să desfac. Să încerc să... Deci sunt foarte tari blisterele la majoret în ca asta, ca să știți. Deci e criminal cum le pun de parcă le-aș trânti de preț și ei vor să facă un test de anduranță al machetei. Da. Vedeți ce urât s-a desfăcut. Am să pun aici cu ocazia asta. Vedeți cât de bine sară mașinuțele, au niște suspensii de nota 10 din punctul meu de vedere, deci repet încă o dată și în acest videoclip, majoret are cele mai bune suspensii după părerea mea, eu așa le testez lăsându-le ușor de sus în jos, foarte tare și dacă apăs vedeți cum merge, foarte tare, încerc să vă arăt și niște informații. Dar na, încep să-mi pierd răbdarea cu astfel de chestii și încerc să fiu calm. Deci Mercedes AMG GT-R și acum pentru pasionații de cifre am să vă arăt câteva cadre aici. Deci cuplu de 700 Nm, ăsta e enorm de mult. Accelerație până la 100 km, 3,6. Na, nu se poate spune că excelează ca Bugatti, dar e foarte rapid, clar. Putere 585, deci vă dați seama că e mult. Asta e un motor aproape de 4 litri, deci mănâncă destul. Totuși are 8 cilindri, nu 12, deci asta probabil că e ceva mai mic, pentru că alea Lamborghini, Ferrari și așa mai departe au de obicei 12 cilindri, deci dezvoltă o putere și mai mare, accelerația deci este și mai mică și așa mai departe. Oricum, trebuie să ai multă adrenalină în tine să conduci o astfel de mașină, deci cam asta ar fi. E și destul de ușoară, zic eu. Bun, și acum să vă arăt mașina.
Deci, după cum vedeți, elementul nou e masca din față. Deci, toate modelele astea noi de Mercedes, asta e masca lor. Așa se reprezintă mașinile. În rest, eu zic că e cam la fel. În spate sunt stopurile. Și dacă tot v-am obișnuit cu aceste comparații, mă duc iarăși la Raft în timpul prezentării și o să vedeți de ce asta este de fapt alternativa fără eleron. Am să o pun aici, deci vedeți, la faruri pur și simplu n-au făcut nimic nou, dar într-adevăr aici au îmbunătățit, au făcut simbolul ăsta AMG, cam ăsta este simbolul. Și dacă iei, de exemplu, un training cu AMG, am văzut așa ceva. Așa ceva vezi. Vedeți, deci stopurile sunt exact la fel. Poate că se vede sigla ceva mai clar pe alb, deși sunt foarte, foarte subțire și discret puse acolo, inclusiv modelul. Probabil prin cameră se vede mai clar. Eu aici observ destul de greu. Bineînțeles, părți mobile e normal. Să încerc să arăt și în interior cumva. Deci, cum vă spuneam, noutățile ar fi eleronul și în față, ca să vedeți diferența. Vedeți? Deci ăsta e modelul nou la Mercedes cu tipul ăsta de grilă din fața radiatorului și din coace e mai vechi. Nu știu dacă și farurile diferă. Aici rămâne la latitudinea voastră. Parcă par mai subțiri, așa dacă nu mă înșel. Și bineînțeles ăsta are și niște o coloristică, cum vă spuneam, cu academie de condus. Și aici spune că e membru la cele mai rapide mașini. Deci are eleron, are. Acum asta este stilul clasic la jante cu 5 spițe dublat. Asta e foarte des folosit la majorești și sincer îmi place și așa. Aici încearcă să fie mai sportiv cu stilul ăsta la Hot Wheel cu contur cromat și în rest 10 spițe cred în culoarea roții. Dar per total e o altă mașină pentru mine, pentru că repet, e fratele mai nou, cum s-ar spune. Deci atât cu Mercedes-ul. Și ajungem la ultima care chiar e nouă, adică eu nu am mai găsit și aici iarăși cred că avem probleme cu stopurile. Deci exact ce vă spuneam, cu siguranță va apărea altă culoare la care stopurile vor fi mai ăsta și atunci live aici mă gândesc să nu o desfac nici pe asta cu scuzele de rigoare. Aș vrea doar să vă arăt că probabil o să iau o altă culoare. Și în cazul în care le desfac pe alea atunci vi le arăt și pe ăsta. Dacă nu, o să vedeți aici. Deci la capitolul jante arată destul de bine. Adică e deja altceva, nu mai e țigănia asta. Eu aș zice că ăsta mi se pare chiar atrăgător, cu 5 spițe într-o culoare cu roata. După cum vedeți, se deschid ușile și stopurile iarăși e în aceeași culoare cu mașina. Vedeți că nu se distinge conturul exterior, să spun așa, doar are partea aia de poziție. Are partea aia de poziție.
Și în față, bineînțeles, aici avem farul din plastic separat. Arată destul de bine. Deci vorbim de Toyota GT86. Deci astea sunt noutăți, în ideea că le puteți găsi și voi prin fie Smica, de exemplu, un lanț de magazine de jucării, fie chiar și hipermarketuri, acolo unde știți că există majore gen Auchan, dacă nu mă înșel, dar este și în Cora și în Carrefour posibil să găsiți. Deci, pentru cei cărora le place și majoret, mult succes în vânarea lor. Deci cam atât pentru astăzi. Am să duc mașinile care le-am scos înapoi. Cu ocazia asta mai vedeți din nou cum stau cu aglomerația, practic, la nivel de majoret. Aici. Iar ăsta, nu știu dacă mai am loc, din păcate, așa că am să-l pun în zona asta de raliu, să spun așa. Aici am găsit încă un loc. Cam de aici începe majoretul. Aici sunt multe din astea cu tematică de raliu, astea originale, care chiar sunt folosite la raliu. Și astea care sunt așa generice, dar cu dungi și tot felul. Astea de stradă normale, clasice în partea asta și cotidiene, să spun așa, restul. Zona poliție, pompieri, ambulanțe și astea de lux, premium, mă rog, o parte din ele plus SUV-urile și utilaje și chestii agricole pe aici, pe sus. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție. Până data viitoare, toate cele bune!